Da, merg și astăzi la școală. Ce să fac ca să le fie ora mai interesantă copiilor? Ia uite ce bine stau în curte, nici nu le pasă de ore. Ei, ce faci? Ai văzut meciul aseară? Da, super fain. E profa, băi, haideți să vedem la clasă. N-am niciun chef de ora asta, sunt tare plictisit și obosit. A fost mișto în vacanță. Totuși ar trebui să venim la oră. De aceea e la școală, să învățăm ceva. Da, și mie îmi place, cred că aș avea nevoie puțin de ajutor să mergem. Ce să fac, cum să fac ora mai interesantă pentru copiii ăștia? Îmi place când stau în curte și se joacă, să facem ora afară. Sau mai bine o facem în laboratorul Digitaliada, e ceva nou deocamdată, poate să ne placă. Doamne, ce gălăgie în clasă, spuse profesoara, ce să fac, cum să le atrag atenția? Hai să mergem afară să ne jucăm, era mai bine afară. Îmi place să dansez. Eu te acompaniez. Wow, ce mișto e când ai roți. Nu credeți că ar fi bine să fim puțin atenți la doamna? Poate are ceva important să ne spună. Tu vorbești, dar niciun chef. Eu parcă mi-aș lua zborul. Iar eu vreau să dansez. Doamne, în clasa asta toată lumea face ce vrea. Nu mai pot. Cum să le fac să atrag atenția? Dragi copii, vreau să vă anunț că azi mergem la Digitaliada. Dragi copii, iată-ne astăzi în laborator. Vedeți, este total nou, cu dotări interesante pentru voi. Sigur, doamna, mie îmi place cum arată. Și mie mi se pare interesant. Eu parcă sunt un pic speriată de ăsta din spate de aici. E un schelet. Wow, dar aș vrea să recunosc cu toate astea. Abia așteptam să începem lecția. Dragi copii, eu zic să deschideți întâi tabletele, să vă uitați pe ele și să-mi spuneți ce vedeți, ce aplicații vi se pare interesante și dacă ați mai lucrat odată cu ele. Eu nu vrea să lucrăm într-un tastic astăzi, să creăm fiecare o poveste. Dar noi am mai lucrat cu quiz-ul ăsta, ne-am jucat împreună cu familia în vacanță, un joc despre filmele de Crăciun. Și până la urmă, să spune ceva. Ok, ne uităm împreună atunci. Haideți! Așadar, stimați copii, vreau să știu care sunt impresiile voastre, v-a plăcut sau nu v-a plăcut aici. Doamna, păi ne-ați adus înapoi în clasă. Păi da, pentru că acum vom lua tabletele și vom lucra în clasa noastră. Serios, mi-a plăcut tare mult ora, dar n-am putea să facem și afară. Eu cred că merge internetul și afară. Și eu cred. Și aș putea să și dansez în timp ce lucrez. Da, și eu te acompaniez, dar cred mai mult îmi place să lucrez la tabletă cu doamna. Doamne, eu pot să vă prezint ce am lucrat în GeoGebra, o aplicație foarte interesantă și am reușit să învăț mai repede la matematică așa. Dragilor, ce mă bucur că v-a plăcut aplicația aceasta și că v-a plăcut să lucrați în atelier. Atunci putem să mergem de câte ori doriți în laboratorul Digitaliada și să-mi spuneți noi impresii de fiecare dată și să văd realizări cât mai multe de la voi. Da, sigur.